Bună! Eu sunt Ela. Bine ai venit sau ai revenit pe canalul meu. Astăzi avem un nou video. Pentru videoul de astăzi am pregătit un mega haul cu produse de îngrijire și make-up și un fel de unboxing pentru că am câteva cutii pe care vreau să le deschidem împreună. Acest video s-a lăsat așteptat de foarte, foarte mult timp. În unele produse am intrat deja și le-am folosit pentru că aveam nevoie foarte, foarte mult de ele. Să nu mai lungim pentru că acesta va fi un video destul de lung. Am să încep prima dată cu produsele din DM. Am aici o parte din ele și o parte o am aici lângă mine. Primul lucru pe care vi-l arăt este acest săpun de mâini care are miros de ghimbir și lămâie. L-am prezentat la favoritele lunii, îmi place foarte, foarte mult. Cred că mai am jumătate din el. Tot în acea serie de cumpărături mi-am cumpărat și o rezervă de săpun de mâini pentru că avem și un dispozitiv pe care îl folosim. Din această senzitivă din gama Balea a fost tot 6 lei, la fel ca și săpunul. Îmi place foarte, foarte mult, are un miros destul de interesant, tot rezervă. Am văzut și varianta cu ghimbir și cu lămâie. Scotocind prin rafturile de la DM, am găsit această cremă de noapte de la Balea pentru buze, care arată așa. Miroase foarte, foarte fain a lavandă, lasă buzele hrănite așa foarte intens. Îmi place foarte, foarte mult, mai ales atunci când buzele mele sunt uscate și deshidratate, face o treabă foarte, foarte bună. Crema de buze aceasta a fost 12,50 lei. Mai departe, mi-am luat și un deodorant de la Nivea, Fresh Sherry. Acesta a fost 10 lei. Să nu vi-l cumpărați. Asta este tot ce pot să vă spun. Este un deodorant care rămâne în aer și este foarte, foarte necăcios. Mai am foarte, foarte puțin din el și abia aștept să termin. Cei de la Essence au scos un set de pensule noi pentru drogheriile DM și eu mi-am cumpărat-o pe aceasta. Este murdară pentru că am folosit-o pentru pudră. Îmi place foarte, foarte mult. Este roz, iar aici scrie pe ea Essence. Foarte, foarte frumos. Este roz gold aici sus, iar ea a fost 8 lei. Eu o folosesc ca să pun pudră aici în zona aceasta, pe nas, ca să nu mai folosesc alte pensule, câteodată folosesc pe toată fața ca să pun pudră. Singurul gel de duș pe care mi l-am cumpărat în această perioadă de la DM a fost acesta, care este cu grapefruit, pe care îmi place extrem de mult să-l miros. Abia aștept să termin pe cel pe care l-am și să-l încerc pe acesta. Are un preț de 6-7 lei, cam așa. Miroase foarte, foarte bine. Miroase a vară, exact așa trebuie să miroși vara, este un miros fresh. Mai departe, aș vrea să vă arăt acest tuș de la Essence, se numește Essence 24 Ever Ink Liner în nuanța Intense Black. Deci vreau să vă spun că am dat pe acesta 16 sau 17 lei, este un tuș foarte, foarte rezistent. M-am machiat de dimineață înainte să plec în treaba mea, iar acum este ora 11 noaptea, iar tușul meu arată intact. Nu s-a întins, nu s-a transferat, a rămas exact acolo unde trebuie. Cel mai interesant este că are un preț sub 20 de lei. El are așa penițe de acest tip, cu care mi-am dat seama că mă înțeleg cel mai, cel mai bine. Mă înțeleg mai bine cu acest tip de tuș decât cu acela cu vârf moale care este flexibil. Îmi place foarte, foarte mult și îl recomand cu super mare drag și o să intre și în favoritele lunii. Mai departe, mi-am luat acest mascara pentru sprâncene de la Essence, se numește Make Me Brow Eyebrow Gel Mascara în nuanța 01 Blondie Brow. El arată așa și să și-l deschid să-l și vedeți. Cam așa are pensulica. Este un gel de sprâncene foarte, foarte bun pe care l-am mai avut și mi l-am recumpărat pentru că este fain. Acesta a fost 17 lei. Un lucru pe care încă nu l-am folosit și nu pot să vă dau nicio părere este acest balsam de buze de la Balea. Acesta a fost 4 lei. Mi l-am dorit din clipa în care l-am văzut pe site-ul celor de la DM, pe Instagram, de fapt, că acolo postează ei când au produse noi. Este un balsam de buze care are în compoziție cocos și căpșune. Hai să îl deschid să
Vedem cum miroase. Uai, ce bine miroase! El arată așa. Este un balsam de buze care miroase a cocos și, după cum știți, mie îmi place cocosul. Am găsit la ofertă, la case de marcat, acest tuș de la Rimmel London, Ink Me, se numește în nuanța 002 Gold. A fost 10 lei și are o peniță așa foarte, foarte, foarte subțire. Iar când desenez, tot așa foarte, foarte subțire desenează. Este o nuanță de auriu foarte interesantă pe care abia aștept să o folosesc. Poate că nu se vede, dar este foarte auriu. Nu este intens, intens, dar dacă insistați, cred că iasă ok. Abia aștept să folosesc să vă spun părerea mea despre acesta. La fel ca și balsamul pe care l-ați văzut anterior, cel cu cocos și căpșune, și aceste două creme de mâini mi le-am dorit foarte, foarte mult încă de când le-am văzut pe Instagramul celor de la DM. Ele arată așa. Aceasta este cu cocos și lavandă. Ce bine miroase. Așa. Iar aceasta este cu piersici și vanilie. Acestea au fost 6 lei bucata. V-am spus că am devenit obsedată de creme de mâini. Uitați dovada și cred că mai am una. V-am mai povestit despre această cremă de la Nivea Body Soufflé, doar în varianta cu flori de cireș. Și am vrut să încerc și aceasta cu cocos, care îmi place mult mai mult, pentru că este cu cocos și este mult mai hrănitoare. În magazinele de mei, aceasta se găsește cu 24 de lei. Pe aceasta deja am încercat-o și este aproape gata, cu și intră la Empties. Mai am alte creme de acest fel, cumpărate din alt magazin, despre care o să vorbesc puțin mai târziu. De când m-am vopsit, părul meu este foarte uscat și am nevoie de hidratare puțin mai intensă și mi-am schimbat șamponul de mai multe ori. Iar acum îl folosesc pe acesta de la Schwarzkopf, se numește Beology. Beology, șampon fără sulfactant de sulfat, ce oferă netezire pentru păr cu tendințe de încrețire. Îl folosesc în combinație cu cel de la Johnson's Baby pentru că acela nu îmi place și acesta îmi place. Și atunci, ca să nu arunc produs, încerc să le folosesc pe amândouă. Este un șampon care a costat 37 de lei, cam așa. Da, este ok, nu m-a dat pe spate, face treaba cum trebuie, iar în combinație cu Johnson's Baby văd că părul meu se înțelege destul de bine. În ultima perioadă, cam în ultima lună, am renunțat să mai fac unghiile cu ojă semi-permanentă, pentru că am nevoie de o pauză, așa, un respiro pentru unghii. Iar în momentul în care am hotărât să renunț la gel, mi-am dat seama că unghiile mele sunt foarte, foarte moi și foarte subțiri. Imediat se rupeau, imediat se îngățau. Așa că m-am uitat pe internet și mi-am cumpărat și acest tratament expert, complex fortifiant de la Farme. Acesta a fost 10,50 lei. L-am și pe unghii chiar acum. Îmi place foarte, foarte mult. Se aplică de două ori pe săptămână. Își face treaba ok, însă tot mi se mai agață unghiile. Dar nu se rup chiar atât de des. Uite, în secțiunea reduceri și oferte am găsit și aceste două creioane care sunt de la Trend It Up. Acesta a fost albastru 5 lei, iar acesta a fost 3 lei. Îmi plac foarte, foarte mult culorile, de aceea le-am ales. Asta este un albastru, așa mai spre mov, nu știu, este un albastru foarte, foarte interesant. Așa. Iar acesta este un crem mai închis, nu știu să zic, dar îmi place foarte, foarte mult culoarea și pentru 3 lei am zis că merită să le încerc. Mai am doar câteva produse de la DM și apoi trecem mai departe să vedem ce avem în cutii și ce mai am pe aici. Mi-am dorit să îmi cumpăr atât de mult acest gloss. Nu sunt fan glossuri, însă am auzit atât de multe review-uri bune despre acesta. Este vorba despre glossul de la Essence, Shine, Shine, Shine. Eu l-am căutat în nuanța Behind the Scenes, însă nu l-am găsit, așa că l-am luat în nuanța 18, Plump Me Up. Miroase foarte, foarte fain și este un gloss transparent, pentru că asta mi-am și dorit, care are efect de
umplere a buzelor. Am să-l folosesc și am să vă spun ce părere am. Chiar dacă sunt o persoană care nu folosește gloss, mi-am dorit foarte, foarte mult, mi l-am dorit foarte, foarte mult pe acesta, pentru că a fost lăudat și super, super lăudat. Și am zis, hai să încerc și eu, că de ce nu? Iar ultimul lucru pe care mi l-am cumpărat din DM este acest săpun de mâini, care a fost 7 lei. Este Balea Săpun Lichid Lovely Peach, care mirosea a crin alb și piersici. Abia aștept să-l încerc, mai am destul de puțin în cel cu ghimbir și abia aștept să încerc pe acesta, pentru că mi se pare că are un miros care m-ar da pe mine pe spate. Mai era un sortiment din această gamă, pe care probabil am să-l iau după ce se termină măcar cel mare. Mai departe am și câteva produse din Kaufland. În primul și în primul rând mi-am luat acest ser cu acid hialuronic de la Elmi Plant, care a fost 23 de lei. L-am folosit destul de mult. Este ok, îmi place că îmi lasă pielea catifelată, însă nu îmi place absolut deloc că este plin de parfum, adică miroase foarte, foarte tare. Mai departe mi-am cumpărat și această cremă de ochi de la Plant Line. Această cremă am văzut-o recomandată la Alexandra Iacob și am zis să o încerc și eu și cred că a fost sub 10 lei. Nu mai știu exact cât am dat pe ea. Și n-am folosit-o încă niciodată. Este albă. Miroase bine. V-am povestit și în clipul cu Emtris că vreau să-mi cumpăr și crema de mâini de la Evelyn, care este cu lapte de capră, aceasta. Eu am dat pe ea 7,50 lei. Trebuie să vedem cum miroase. Este și sigilată. O și desigilez să văd cum miroase. Da, este o cremă care miroase foarte bine. Îmi place tare, tare mult. Sper să facă o treabă la fel de bună ca și cea verde cu ulei de măsline. Mai am două lucruri pe care mi le-am luat din Kaufland și anume, la recomandarea Simonei Bujor, am cumpărat acest șampon pentru păr uscat de la Botanic Therapy cu cocos și macadamia și vreau să spun că l-am încercat și îmi place foarte, foarte mult, însă înainte să îl mai folosesc pe acesta, vreau să-l termin pe acela de la Johnson's Baby. Acesta a fost 15,50 lei, iar la recomandarea Mădălinei Haiki pe YouTube, am să vă las toate canalele despre care vorbesc în descriere, mi-am cumpărat și acest ulei de machian de la Nivea, care este pentru ten sensibil. Acesta a fost 19,50 lei. Și mai există o variantă, mai există varianta cu cocos pentru ten normal, însă mi-e frică să folosesc ulei de cocos pe față. Abia aștept să-l încerc, va intra în rutina mea de îngrijire foarte, foarte curând, pentru că apa mea micelară de la Garnier este pe terminate. De la Lidl mi-am cumpărat acest set de prinzător de păr care a fost, cred că 3 lei? Cred, nu mai țin minte, 3 sau 4 lei. Sunt foarte, foarte practice pentru că nu strâng părul. De la Catena mi-am cumpărat prima dată acest ulei de la Bio Oil, ulei pentru îngrijirea pielei despre care v-am mai vorbit. Atât de mult timp a trecut de când mi l-am cumpărat încât aproape l-am terminat. A fost 87 de lei și 20 de bani. Îmi place foarte, foarte mult, am mai vorbit despre el, însă vreau să vă spun un secret. Îl găsiți mult mai ieftin pe Farmacia Tei. Este 70 și ceva de lei, varianta de 200 de mililitri. Tot de la Catena mi-am cumpărat și acest cleanser de la CeraVe, gel de curățare spumant pentru piele normală și grasă. Acesta a fost 53 de lei și 50 de bani. Abia aștept să-l încerc, va intra în rutina de îngrijire cât de curând. Mai ales acum că am făcut acest unboxing, o să intre și mai repede în rutină. Abia aștept să încerc, am auzit doar lucruri bune despre produsele CeraVe. Totuși, sunt prețuri mult mai bune pe Farmacia Tei, însă înainte să mă uit pe Farmacia Tei, am fost în Catena și mi l-am luat de acolo. Iar următorul lucru pe care mi l-am luat și de care v-am mai povestit este această cremă de gălbenele. Ea a fost 3 lei și miroase foarte, foarte fain. Am avut nevoie de ea pentru... aveam o chestie cea la gură și nu vrea să treacă decât cu această cremă. Mai departe, mi-am cumpărat și câteva chestii de la Avon. Oare ce să fie?
Oare ce să fie? După cum am spus, două spray-uri pentru picioare, unul cu lavandă și unul cu ananas. Mie îmi place foarte mult asta, lui Claudiu îi place asta pentru că aparent îi place mirosul de lavandă. A fost 8 lei bucata. Mi-am mai dat o chestie de la Avon. Este vorba despre acest ruj. Este nuanța Perfection. El arată așa. Vă promit că nu l-am încercat. Îl încercăm acum împreună pe mână. Este un roz foarte, foarte purtabil. Abia aștept să-l port. Am așteptat să fac acest video și nu l-am folosit absolut deloc. Îmi place super, super mult. Nuanța este una pe care aș purta-o toată ziua, iar acesta a fost 22 de lei. Mai departe, vreau să vă arăt o nouă achiziție de care sunt foarte, foarte mândră. Este vorba despre o comandă pe care mi-am cumpărat-o din magazinele Duo. Mi-am cumpărat un încălzitor de ceară universal. V-am povestit ce am pățit cu benzile epilatoare de la Vit, așa că m-am hotărât să-mi cumpăr un încălzitor de ceară și l-am luat pe acesta. Era cel mai ieftin, a fost 35 de lei pe care l-am găsit în, aici la mine în localitate. Am și o rezervă de ceară înăuntru. Rezerva de ceară a fost 6 lei și mi-am mai cumpărat una care arată așa. Este cu fructul pasiunii. Tot 6 lei a fost și aceasta. Iar pentru aparat am nevoie și de benzi și le-am cumpărat pe acestea care au fost 10 lei 100 de benzi. Dacă sunteți din Timișoara, știți despre magazinul Site sau Side, cum vreți voi să-i spuneți. Este un magazin care se află în spatele centrului comercial Euro, lângă Galeria 1. Este un magazin în care se cumpără angro cu prețuri mult, mult mai bune. Prețul mult, mult mai bune am găsit și la aceste creme de la Nivea despre care povesteam mai înainte, și anume o cremă de acest fel a fost 15 lei. Mi-am cumpărat două cu cocos pentru că v-am spus că aparent îmi place mult, mult mai mult această cremă pentru că este mai hidratantă, și una cu cireșe. Vă recomand să mergeți în acel magazin pentru că au produse care sunt mai ieftine. Așa arată cutiile pe care trebuie să le desfacem împreună. Prima cutie pe care am primit-o este de la Farmacia Tei și înăuntru ne-am luat un set din acesta cu cremă SPF 50+, Fotoderm de la Bioderma. O să deschid unul să-l vedeți. El arată așa, SPF-ul meu de la Aven este aproape gata, miroase la SPF, nu îmi lasă film alb, cea de la Aven îmi lasă puțin film alb, dar dacă pun machiaj peste este ok. În această cutie am o comandă de la Douglas. Prima dată vă arăt această cremă pe care mi-am cumpărat-o de o lună și ceva, dar nu am deschis-o pentru că am vrut să le cumpăr treptat. Este o cremă hidratantă, are 100 ml și este foarte, foarte mare, are o cantitate destul de bună. Am să încep să folosesc crema când introduc noua mea rutină de îngrijire a pielii. Aceasta a fost 39 de lei, însă nu am cumpărat-o acum, am cumpărat-o de cam o lună. În acea cutie mai erau trei produse că le-am scos, acestea trei, tot de la The Ordinary. Mi-am cumpărat soluția de cafeină 5%, care arată așa. Cafeina este o soluție foarte, foarte bună de aplicat sub cearcăne, așa că scrie că targetul acestei soluții sunt umflăturile de sub ochi și cercurile negre. Aceasta a avut un preț de 35 de lei. Tot 35 de lei a fost și acidul hialuronic 2%, care arată așa. Produsele de la The Ordinary se găsesc pe site-ul celor de la Douglas. Au prețuri foarte, foarte bune. Am înțeles că produsele sunt super, super bune și cel mai interesant este că au o calitate a produselor. Sunt simple, bune, iar calitatea lor, nu știu, fiecare sticluță este de sticlă, ceea ce deja ridică ștacheta foarte, foarte sus. Iar ultimul produs pe care mi l-am cumpărat tot de la The Ordinary a fost 33 de lei și au fost aceste niacinamide de 10% cu zinc 1%. Acesta are rolul de a minimiza porii și de a regla sebumul. El arată așa.
Pentru a avea o rutină, pentru a ști cum să le folosești aceste produse, eu pur și simplu am citit de pe internet, m-am consultat cu fete care cunosc mult mai bine aceste produse și mi-au dat câteva sfaturi, am întrebat în stânga, în dreapta ca să văd ce este bine. Abia aștept să încerc să le folosesc pentru că așteaptă de ceva timp în cutie și să vă spun părerea mea. Mai departe trecem la ultima și cea mai mare cutie pe care o am de la Notino. Ne-am cumpărat un... tot așa, un ruj pe care mi l-am dorit foarte, foarte mult. Este vorba despre Superstay Matte Ink de la Maybelline în nuanța 65 Seductress. Chiar n-am încercat acest ruj încă până acum și deja îmi doream foarte, foarte, foarte mult. Vai, ce nuanță frumoasă are! Vai. Foarte, foarte fain. Eu am dat pe ea 30 de lei, însă sunt foarte multe oferte tot timpul pe site-ul celor de la Notino. Toată lumea laudă acest ruj, abia aștept să îl încerc și eu și să vă spun părerea mea. Mai departe mi-am luat un bronzer tot de la Maybelline, City Bronzer. Eu l-am luat în nuanța 250 Medium Warm. Să știți că nici măcar nu le-am deschis să văd ce care e treaba cu ele. O, ce culoare frumoasă are! Este o culoare foarte, foarte frumoasă pe care am încercat-o aici pe mână. Îmi place foarte, foarte mult. Acesta l-am văzut la favoritele anului pe canalul Mădălinei, pe care am să îl linkuiesc mai jos în cutia cu descriere. Tot din seria de recomandate este acest gel de duș de la Dermacol care se numește Stress Relief Shower Gel cu strugure și lime. Este un gel de duș pe care l-am văzut recomandare la Sabina Rusescu. Abia aștept să îl încerc pentru că l-am ținut în cutie ca să nu îl încerc și să nu stric surpriza. Însă este un gel de duș care miroase atât de bine și abia aștept să-l pun pe corp. Este la fel de fresh și așa foarte, foarte văratic. Eu am dat pe el 9 lei. Ultimul lucru pe care îl am în această imensă cutie este un cadou de la Maybelline. Este această cutie foarte, foarte drăguță, care în interior arată așa. Îmi place foarte, foarte mult și mi-am dorit-o foarte, foarte mult. Am primit-o cadou pentru că am avut o comandă de minim 65 de lei de la ei de pe site. Eu am avut 66 de lei produse Maybelline. Îmi place super, super mult. Și abia aștept să o folosesc, am stat acolo în cutie și mi-a fost așa drag de ea și mi-era așa, hai că vreau să te folosesc, ești tai-fou dat în video ăsta, că vreau să te folosesc. Cam asta a fost tot pentru azi. Sper că v-a plăcut acest 2-in-1, un fel de haul și un unboxing. Mi-am dorit atât de mult să filmez acest video de foarte mult timp și tot am amânat, că las că mai trebuie să vină pachetul ăla, mai trebuie să vină aia, mai trebuie să fac aia, mai trebuie să fac aia. Și s-a întâmplat. Știu că este un video mai lung, însă dacă ați rămas cu mine până la final, vă mulțumesc. Nu uitați să vă abonați canalului, să dați un like videoclipului dacă v-a plăcut. Să lăsați în comentarii părerea voastră despre produse sau dacă aveți alte produse pe care mi le recomandați sau vreți să le încerc. Până data viitoare, aveți grijă de voi. Toate cele bune! Bye!